elevi, elicoptere, ambulanțe, vaccinuri. Sunt de acord cu toate. Da, ați fi de acord să primim în continuare ajutoare? Numai decât. Fără ajutoare nu Da, există. noi nu ne-am dezvoltat și ar Până fi când mult nu mai ne-am greu. dezvoltat, nici noi nu exista. Da, și ar fi mult Fără mai greu. ajutorul cuiva, nu. Corect. Uitați-vă, ar fi bine să primim ajutoare cum ar fi apărarea comună față de agresiunea din Rusia, ca să se mențină pace și liniște la noi în țară. Investiții să vină din Occident pentru a crea mai Nu mult. le citiți odată pe rând, așa că eu o să le prind și spui. Să le argumentați, da? Da, dar eu memoria Am nu chiar. înțeles. Despre agresiunea din Rusia sunteți de acord? Nu, Nu? nu. Dar despre Ucraina ce puteți spuneți? Pentru Ucraina, pentru că ăștia sunt vecinii noștri. Păi și noi- corect, și noi tot susținem Ucraina și tocmai de asta ar trebui să Eu mă gândesc- primim apărare ca eu să mă nu fim în gândesc așa că dacă situație se dea cum în Dumnezeu- Ucraina. Dacă se dea Dumnezeu să câștige Ucraina, războiul ăsta, poate am și mai liber și noi. S-ar duce armata de acolo, ori e mai scurt, poate Transnistria ar trece în Am înțeles. companie. Uitați-vă următorul punct. Investiții. Credeți că Transnistria se va rezolva? Da. Dacă cumva câștigă Ucraina, eu mă gândesc că Transnistria să treacă înapoi în componența Moldovei, cum a fost. Pentru că armata Rusiei va fi slăbită sau va fi micșorată, da? Ori lichidat, poate cumva, de pe teritoriul Ucrainei. De pe teritoriul Moldovei și de pe teritoriul Nu? Ucrainei. Dacă s-o biruie pe cei de pe teritoriul Ucrainei, a s-o scoată și pe asta. Am înțeles. Dar despre... Că, pe urmă, Rusia n-a să aibă trecere în Transnistria, pe în altă parte, cumva, că tot timpul treceau pe Ucraina, da? Corect. Asta e părerile mele. Dar despre unirea cu România, ce părere aveți? Numai decât. Numai decât. Și cu unire cu România, și cu Europa, și Păi uitați, Pe petiția asta îi se cere unirea cu România. despre asta și se cere. Uitați-vă, chiar aveam punctul cerem unirea Basarabiei cu România. eu Ce și-a spus domnul. sunt de acord. Sunteți de acord? Da. Și am rămas la cei că să avem mai multe ajutoare, cum ar fi pensii, leacuri, medicamente pentru oameni bolnavi. Pentru pensii, pentru când încă mai merge discutări, dar întâi și pentru acei bolnavi și pentru Eu am înțeles părerea dezvoltarea dumneavoastră. medicinii și una și alta. Aveți o părere destul de bună și sunt de acord cu dumneavoastră și totuși semnați așa o petiție. De cum Cum vă să nu numiți se dumneavoastră? ba, Aceste petiții noi le trimitem către Guvernul României, trimiteți-l. Parlamentul mai corect. Eu sunt de acord. Din numele fiecărui cetățean. Citește și articolul despre Constituție tot am să înțeles că explice. Ei, am un fel ochelari și nu vede bine, dar Uitați-vă, articolul 52 din Constituția Republicii Moldova spune că cetățenii au dreptul să se adreseze autorităților publice prin petiții, scrisori, cum este eu aceasta, știu, da. formulate numai în numele semnătorilor. Iată aceasta, cum ați făcut-o dumneavoastră acum. Eu vă mulțumesc și pentru întrebări, pentru că eu sunt de acord cu tot ce... Dacă ele sunt adevărate aici și aveți aici, eu sunt de acord cu toate. Pe asta și dorim să fie cât mai repede unirea.